Rac am zis, despre asta este vorba astăzi. Fiecare administrator IT trebuie să cunoască foarte bine care sunt necesitățile hardware și software ale unei infrastructuri IT. Totuși, mulți dintre noi uităm să luăm în considerare componentele pasive cum ar fi cabluri de voce date, patch panel-uri, patch guide-uri, cabluri de alimentare, racurile și răcirea acestora, etc. Această greșeală este mai târziu cel mai acut resimțită tot de către administrator, pentru că el este utilizatorul direct. Racurile pot fi pentru small office, camere IT de mărime mijlocie sau mare, data center-uri și aplicații audio-video. Astăzi vreau să vă prezint racul metalic de 19 inch, 550 x 400 de mm. Pe scurt, facem un unboxing, apoi vedem cum îl asamblăm, deoarece este prima dată când fac unul și nu trebuie să fie foarte complicat. Mai multe specificații în descriere. Și acum hai să-l despachetăm și să-l asamblăm. Să începem cu începutul. Aici avem partea superioară a racului cu cele două orificii pretăiate. Aceste orificii se folosesc pentru ventilația racului. Este foarte important să asigurăm o climă perfectă în acest rack pentru device-urile noastre. Acum, ca să o luăm așa simplu, pe aceste două orificii puteți monta două culere individuale. Avem aici și o plăcuță pe care o putem extrage, este pretăiată. Dacă o tăiați cu cleștele în cele 4 locuri aici, o puteți scoate și puteți monta cablurile în rack prin partea de sus. Această chestie o găsim și aici în partea de jos. Această tablă zboară pur și simplu de aici, dacă o tăiem, și putem introduce cablurile prin partea de jos a rackului. Bun. Aici găsim partea din spate a rackului. Este partea pe care, cu ajutorul căruia se fixează rackul pe perete. Se observă și aceste găuri. Bun. Mai găsim cele două laterale. Uite-le aici. Șinele de montare a device-urilor în rack. De asemenea, găsim și 4 piciorușe de poziționare în partea de jos a rackului. Le puteți pune foarte simplu aici și puteți stabiliza rackul pe un birou sau unde vreți dumneavoastră. Dar ideal este să instalați rackul într-un loc securizat, în care să nu știe nimeni de el, să știți doar dumneavoastră. Iar mai departe găsim ușa de sticlă cu toate accesoriile ei. Cheița, logo-ul de tablă și cele necesare pentru a fixa ușa de sticlă pe acest rack. Începem prima dată cu partea de jos. Asta o dăm puțin deoparte. Și acum să ne apucăm să construim rackul, dar trebuie să ne aducem aminte că în pachet nu am găsit un manual cu instrucțiuni. Așa că am făcut un search pe internet și mi-am dat seama că rackul se montează cu spatele în această direcție. Deci unde vedeți această tablă ce va trebui să cadă când veți introduce firele în rack, această parte este partea ce se montează către perete. Așadar, această muche de aici reprezintă fața rackului. Iau o laterală și o montez în felul următor. Cu acest L, avem aici un L în partea din spate a rackului, pentru a nu masca aceste două găuri în care va intra știftul ușii de sticlă. Uite, aici am pus laterala. Aceasta este poziția. Uite, îmi rămâne gaură aici și bag șurubelnița ca să o vedeți. Bun, un exemplu mai concret de atâta nu cred că există. Bun, opa, se întâmplă și trebuie să prindem toate cele 20 de șuruburi din cutie. Trebuie să văd unde le prind pe toate, sunt cam multe. Acum voi prinde primul șurub pe laterală. Îl pun aici pe poziție, în gaură. Îmi cer scuze pentru unghiul camerei, pe viitor probabil că vom avea niște camere care filmează de sus, pentru că îmi plac și filmările de sus. Se văd mult mai bine și cred că se reține mai bine informația. Deocamdată filmăm din acest unghi. Din câte se vede și în imagine, am montat o laterală pe baza inferioară a rackului. Pasul următor este să asamblăm ușa de sticlă și să o punem aici pe poziție, după care să venim cu capacul superior, apoi continuăm cu cea de-a doua laterală și la final punem laterala din spate. Aceasta este regula. Dacă veți asambla laterala din stânga, laterala din dreapta, laterala din spate și pe urmă veți pune ușa aici, la final nu veți mai putea monta capacul. Așa că regula este foarte importantă. Aici este partea din spate a ușii de sticlă. Aici avem șuruburile, logo-ul de tablă ce vine fixat pe partea de exterior a ușii de sticlă. O să vă arăt imediat și cum se instalează.
Aici avem, cum să spun așa, 2 butuci de cauciuc ce ajută la închiderea ușii pentru a nu se sparge, pentru a nu face nici zgomot probabil. Uite-i. Îi punem aici. Și mai găsim niște protecții pentru sticlă ce se integrează pe aceste prinzători cu știft. Aici avem știftul care vine în partea de jos a racului și în partea de sus. Deci ca să simulăm așa, cam așa se montează ele. Aici avem spatele ușii de sticlă și ele se montează așa. Uite-le. Dar nu se montează corect așa, ele se montează cu aceste protecții de plastic. Și din câte se vede, aici avem o gaură pe această prinzătoare de metal cu cele 2 șuruburi. Iar această protecție de plastic se introduce pe această prinzătoare de fier cu știft și face un fel de click, așa ca să spun aici. Și o să vedem dacă am prins-o mai în față sau mai în spate și o putem regla eventual după aceea. Ușa se montează cu șuruburile în interior, pentru a arăta frumos ca și design. Etapa următoare trebuie să alegem care este partea interioară a ușii de sticlă. După cum am spus și înainte, partea de interior este partea cu șuruburile. Aceasta este partea de exterior unde se vede frumos aici. Bun, și acum trebuie să trecem la montarea butucului pe ușa de sticlă prin acest orificiu. După cum am spus, aici avem partea de exterior. Montăm această plăcuță cu logo aici, pe partea din fața ușii. Și trebuie să introducem butucul prin exteriorul ușii. Bun, îl întoarcem pe spate și apoi introducem piulița hexagonală cu care fixăm butucul pe ușa de sticlă. Perfect! Acum avem pregătită ușa. Deschis, închis, deschis, închis. Bun, punem ușa pe poziție. În cazul meu, ușa se va deschide de la dreapta către stânga, adică așa. Dacă ați vrea să deschideți ușa din partea stângă către dreapta, atunci trebuie să montați aceste prinzători cu șuruburile în interior, către spatele racului. Și atunci totul va veni pe invers montat față de cum v-am arătat înainte. Bun, punem ușa aici pe poziție, dar înainte de asta ne asigurăm că este fixată foarte bine laterala. Am pus laterala din dreapta și acum iau din pachet cele 2 știfturi de cauciuc și le montez în aceste găuri pe prima laterală prinsă. L-am pus pe primul, le pun și pe al doilea. Următorul pas pe care trebuie să-l facem este să poziționăm ușa aici pe poziție. Introducem știftul în partea inferioară a racului. Bun, aducem ușa până aici pe aceste 2 butucuri de cauciuc și închidem racul cu cheița. În acest moment este stabilizată ușa. Mai departe luăm acest capac. Poziția este cu spatele către perete. Acesta este spatele cu această placă ce va cădea când veți instala firele. O punem aici pe poziție foarte ușor. Și trebuie să fac aici ca un fel de click pe acest știft, pe știftul sticlei. Uite, el stă în acest moment. Se vede, da? Și pasul următor, am pus laterala deoparte, trebuie să introducem laterala. Aceasta este poziția. Da, așa și este. Bun, a intrat acum, închid ușa. Bun, și încep să fixez șuruburile. Și mai am 2, 4, 6, 8, 10, 11, nu, 12 șuruburi. 4 le voi folosi pentru aceste șine de montaj. Și restul bănuiesc că le voi folosi pentru capacul din spate și s-ar putea să mai am ceva șuruburi de adăugat și să nu le văd eu, dar nu cred. O să facem verificarea la final. Continuăm cu ultima piesă, cu spatele racului. Hai să închidem această ușă de sticlă să nu o spargem.
Deci cam așa arată racul fără partea din spate. Am poziționat și partea din spate și urmează să-i prindem șuruburile. La final mi-au rămas 8 șuruburi. 4 sunt pentru șinele de montaj și încă 4 șuruburi sunt pentru partea superioară, partea ce conține culerele, adică aerisirea acestui rack. De aceea mi-au rămas aceste 4, pentru că celelalte 4 le voi monta imediat. Ați văzut că le-am introdus aici în spate și trebuie să le strâng cu șurubelnița. Urmează la final să montăm șinele și ele se montează, uite așa. Așa trebuie să le vedeți cu fața, da? Cu aceste pătrățele îndreptate către voi. Din ce am văzut eu pe schema de pe net. Dar o să vă atașez linkul să vă puteți uita și voi. Și nu știu dacă am menționat, dar în acest rack avem două poziții pentru șine. O poziție mai în față și o poziție mai în spate. Le puteți pune ori în față, ori mai în spate. Și ne folosim de cele două șuruburi. Rackul este gata, doamnelor și domnilor. Uite-l. Îl ștergem așa frumos. Și hai să-i punem și cele 4 piciorușe. Acum că rackul este pregătit, aceasta este modalitatea prin care un rack de la Upcom de 19 inch se construiește. Sper că v-a fost de folos materialul de astăzi, iar dacă mai aveți întrebări, le puteți formula în secțiunea de comentarii sub acest video. Pe data viitoare, hai cu like-ul și subscribe-ul dacă apreciezi munca noastră. Intră și pe aduite.ro pentru a vedea o gamă diversificată de produse. Noi ne revedem în curând și cu alte episoade.